a schimbat. A intrat în nou echipament. Ascultare. Totul nou. Ha? Și așa. Trebuie să vedem. Cu ceasul? Da. Dai drag pe cronometru. Sigur, da. E fără 3 minute. Da? Mai sunt 3 minute. Da. L-ai centrat? A făcut, Andrei, da? A făcut, fără treabă, calm. Te aud că ceri pase. Vorbești? Nu. Nu, mersi. Nu. Băi, nu vin, Bartoșina două ori când vine, nu? Cum? Bartoșina, care-i treaba? Nu mă, că rog, e treabă cum și asta n-am venit. S-a dat lovitura de start. Am plecat. Am plecat. Nu-i panică, e ok. Narcis e urcă sos? Da. Linia de fund e Mario. Iorgulescu. da, e Rico cu Fabicu, Octav, Dani la mijloc cu la închidere cu Andrei. Da. El e mijlocaș dreapta acolo. Bărat în joc în locul lui Blondu. S-a mâncat bine terenul. Da, e... Da, e albastru sus. Da. Și ambele oricum la noi sunt albastri, parcă nu? Da. Îl presez, Andrei, ușor! Știi că azi când zice nouă, nu ca să știi. Da. E negru vag. Eu m-am mirat când i-am văzut. Da. O să jucăm alternativ. Da, în arbitrii, da. Și de adversari și toate cele, da. E bun că nu plouă. Da. Azi am pus apoi, nu cine era. Acum așa, am urcat în 2000. mai sunt două, da. Da, pe întâi este legea, da. Poate echipamentul nou o să fie de bun augur, să vedem. Mai hotărât, Andrei, bine, hai! Are Chitel, capul jos!
Centră corectă. Octav joacă foarte bine în partea asta stângă. Hai înapoi, hai! Un pic aglomerat la centru acolo. Înapoi! Bravo, Emil! Oprim întrerupere de joc din cauza unei accidentări. Astăzi Răchitenii joacă în echipament galben-negru. Cei de la Scobințe sunt într-un galben-albastru. Oricum, dacă ai albastru și galben, dacă jucai cu albastru cum era bun, dacă jucai cu galben, nu ești așa. Da. Trebuia un rost. Dar se văd bine, Se sunt văd. emoții diferiți, zamberele diferiți, nu-i problemă. Să nu-și trebuie mai eu, știi? Am prins sus spre forță, pe lângă bara din dreapta. 15 ani are. 15, are 16. Are 16. Promite, a? Da, e bun, eu am văzut ceva. Joacă fotbal ale PSI, fotbalist. Am văzut cum aleargă ca pantera aleargă. Aleargă bine. Bine, Narcis. O fază care s-a încheiat cu un șut spre forță. Hai, chiar e în bună. E un bun, trebuie să încurci de capul, capul. Nu, da. Nu ăsta mai la drumul, dar... Am văzut numele la Iosif ăsta, s-a legat cu grupul ăsta din la Richie. Nu, care a fost? Da, nu i-am dat drumul la timp, dar vedem. Era în minutul 6, nu? Da. Hai, vedem. Bine, drept. Era 63 de ani, îmi dau seama cum e. Nu știu ce de știu că avea un frate... Centrare, hai! L-am văzut că s-a băgat în seamă și ăla e Iosif Dobă. Ăsta cred că e numărul lui, nu? Ăsta e numărul lui, da. 822, nu? Luați oamenii în piept! 40 de ani am văzut că mai mult. Mulțumim, fratele! Intră deja în minutul 7 din prima repriză. O fază periculoasă în care se marchează primul gol. Echipamentul cel nou aduce și un nou gol de bun augur. O centrare din corner excelentă. Scorul se modifică 1-0 pentru Răchiteni. Cât ai barat și număr ai? Narcis! Hai, capul sus! 18 ar fi. Da, sigur.
Domnul arbitru, dar ceriți mingi, să vă aduceți de fiecare dată mingile. Minge aici, la centru. Minge. Gata? Deodată, da. Da, deja în minutul 10. Cu 2 săptămâni, în la de 2 ore să zic, sau de 3 ore să zic. Când a legat. Ai văzut? Gaura zi, o astupat acum. O astupat Un gaura. minge care ajunge în brațele lui Emil. Trebuie să păstrăm concentrarea. Încercăm să-i construim la mijlocul terenului. Recuperează cei de la Scobinți. Cum se pasa direcționată, ajunge în aut. Merge la Fabi cu o angajare lungă pentru Ovidiu. Nu ocupa, nu ocupa mea. Nu? Asta ce-am făcut? Că degeaba? Degeaba? Auzi, Anu, ce s-ai zis? Sigur? Mai joacă? Dar nu cred. Așa spate. Avem meci în cupă cu Mircea. La început, dar nu știu cum a fost. Arbitru, mâna acolo, uită-te, mă! Un joc pe contre cumva la mijlocul terenului. Avem din nou un out. Piciorul jos. Arătai scopul pentru Liga 5-a, să învățăm regulile de bază și să facem o figură frumoasă. O angajare lungă în bandă dreaptă. Sapu se duce la pressing și aude foarte bine minge Bobby. Lasă pe aia deocamdată. De acum încolo. Alo? Alo? Bună ziua! Iosif? Auzi, ai și alții? O încercare de angajare a lui Andrei. Preluare puțin mai lungă și deja recuperează cei de la Scobin. Da. Au fost câteva schimbări tactice în compartimentul echipei de la Răchiteni. Linia de fundaș a suferit câteva modificări față de meciul precedent. O angajare lungă pe ocazii extrem de mare, dar semnalizat. Hai, Răchitenii! Poftam! Trebuie să merg acolo, să stau acolo cu ei, trebuie să-i zare cu ei. Da, să le zici. Să-i faci atent. Face presiune asupra arbitrului de pe banca celor de la Scobin. Un faul de joc la centrul terenului. Semnalizat. Deocamdată păstrăm avantajul.
O lovitură liberă de la centrul terenului, linia de offside de la marginea careului de 16 metri. Trebuie să primească acordul din partea arbitrului să execute lovitura și meciul se reia. O pasă în bandă, o centrare în careu, Andrei degajează, din nou, Dacă nu știi, am un băiat de delegat, un accent, tot domnul. Delegă a fost influențat, delegat. o respingere din careul de 16 a închizătorului de la Răchiteni. O degajare care se putea dovedi un fel de angajare pentru vârf. Mingea jos. Bine, îmi pare bine. Da. Da, și izvoare. Și izvoare. Nu a fost primărit în anul ăsta. Bagă corp! Da, la Mircea. La Mircea, da. Respingerea de un out cu capul. Începem să rezolvăm fazele mai simplu. Cer intervenția echipei medicale pentru accidentare la centrul terenului. Fac treaba. Nu mai e. Dacă îl vezi, are o putere. La pauză! Da. Iar mă pui să stau cu capul la mână. Îți dau și mănuși dacă vrei. Și eu meciul cum îl văd? Cu mâna. Urmărești și cu gura. Da. Vorbești frumos. Punem label pe stream și pentru minori. De-aia am văzut în numărul tău că am sunat, de-aia ieri am văzut un alt. Până acum nu intrat pe asta, am întrebat. O ciocnire între fundașul și mijlocașul de la Răchiteni. Dă-le o Migi Bobi de aici, sau? Da, păi ia ce-o... Da, ia ce-o adăugat, am văzut. Cei de la voi Covinți reclamă un hand în urma unei centrări. Deci mai vorbim după că O angajare în spatele apărătorilor, jucătorul de la Cominți era semnalizat în offside. Mingea într-adevăr a atins mâna jucătorului Octavian, însă era într-o poziție naturală și n-avea cum să fie semnalizat ca fiind lovitură de la 11 metri. O angajare în bandă pentru Andrei. O acțiune periculoasă în banda dreaptă, finalizat cu un șut care trece pe lângă stâlpul porții lui Emil de Amici. Bine?
Da, da. Jocul se reia cu repunere de 6 metri lui Emil. Repune lung până în banda dreaptă la Sapu. Arbitrul semnalizează un fault comis de cei de la Scobin. Lovitură executată de Magea. Avem 5 oameni la marginea careului celor de la Scobin. O lovitură executată excelentă în 6 metri. Un șut periculos al lui Andrei, care este răspuns de ultimul fundaș după linia porții. Fază periculoasă care se putea transforma în 2-0. O degajare în extremă din care o de 6 metri celor de la Scobin. Iară bău, Fabiane. Portarul dacă nu. O recuperare la centrul terenului pentru cei de la Scobin. Degajare, dar recuperează din nou cei de la Scobin cu o fază periculoasă și mingea lovește bara. O pasă printre linii. Și scăpăm cu fața curată în urma unei faze care putea aduce egalarea scorului. Din păcate, șansa nu a mai fost de partea celor de la Rachiteni, în urma unei centrări și o lovitură de cap din careul de 16 metri, scorul devine 1-1. Jocul e pe contre. O degajare în ultimul moment al lui Fabi din careul de 6. Avem posibilitate de 2-0 în urma fazei de acum 2 minute, însă scorul a devenit 1-1 în urma unei centrări excelente în care o de celor de la Rachiteni. O nouă fază fixă, un corner din partea dreaptă, bătut de cei de la Scobin, spre punctul de 11 metri, o degajare oarecum stângace. Și atunci o lovitură. În urma acestei faze controversate, în care s-a dictat lovitură de la 11 metri, jucătorul de la Rachiteni primește și cartonașul roșu. E primul cartonaș roșu din acest campionat de care avem parte și cum un necaz nu vine niciodată singur, e și o lovitură de la 11 metri.
carnetul și nu mai joci deloc. Fii atent aici ce-ți fac eu. Nu mai joci niciodată. Un an cel puțin îți dă. O leacă, dacă te dai Cipri ca să prind. E simțit. Au bătut deja. Scorul se modifică din nou, 2-1 pentru cei de la Scobin. Hai! Băi, trece dacă mai în spate, trece dacă mai în spate, bagă linia în spate, Fabian, bagă linia în spate, aia e normală. Ăsta, Narcis, bagă linia normală în spate. Dăm, dar o leacă. O să trebuiască cel mai probabil, da. Cum? Acum, când dragă să pleacă, dă-i drumul la joc, că am eu Alex, lasă că e ok, dă-i drumul, lasă că faci, gata, sunt calmat, băie, sunt deabă, dacă îmi vine în cap, îmi dau nici, Degajează cei de la Scobin. Asta-l fac, eu nu mai joc un an de zile nu mai joc. Incursiune la centrul terenului Azdani, pentru că a pus mâna pe arbitru, l-a împins. Asta a fost s-a dat lovitură de la 11 metri pentru Hent și apoi roșu că l-a împins pe arbitru. Și a comportamentului recalcitrant. Din păcate, cred că ăsta e regulamentul și l-a aplicat la literă. Suntem deja în minutul 27. O centrare din partea dreaptă, spre care o cerul de la Scobin. Când terenul, ia și clubul, face comisiile, cântăm bălău mare dacă e atât tare. Penalti! Se repetă cumva scenariul din care o cerul de la Răchiteni și este semnalizat un nou Hent în urma unui șut excelent al lui Andrei. Asta e la neam. Execută excelent Barat și modifică din nou tabela în minutul 28. Scorul devine 2-2. Un meci cu multe ingrediente palpitante. Amintesc că de minutul 25 cei de la Răchiteni joacă cu un om în minus în urma unui penalti acordat după un Hent în careu. A mai fost în minutul 28 un penalti și pentru cei de la Răchiteni și scorul momentan este 2-2. Un luft în marginea careului celor de la Scobin. Faza rămâne periculoasă. O angajare lungă în banda dreaptă.
Un fault în preajma liniei de tușă, din partea dreaptă. Este cu capitanul celor de la Scobin, respinge Narcis, e o posibilitate de contraatac. Păstrează mingea excelent Ovidiu, desface în banda dreaptă către fundașul dreapta. Acolo se simte omul în minus. Din banda dreaptă a fost eliminat jucătorul celor de la Architeni. Degajează Fabi până în brațele portarului de la Scobin. O schimbare cumva tactică. Gira să ai grijă! Cosmin, nu treci de tine! Fundașul stâng a urcat în banda dreaptă, Octav e la marginea careului celor de la Scobin. Respinge Fabi. O minge bâlbâită în marginea careului de cei de la Scobin. Respinge excelent o minge care era pe cadrul porții. Fabi. Intrat în minutul 32 a primei reprize, scorul este în continuare 2-2. Au fost două lovituri de la 11 metri pentru Hemțuri în careu, transformate unul pentru cei de la Scobin și unul pentru cei de la Viitorul Răchiteni. Joacă scurt. Angajare pentru Barat la centrul terenului. O soluție simplă pentru a elimina presiunea. E problema. Cine? Care? Nu, vorbeau, comentau. E greu de trecut acolo, e o aglomerație mare. La marginea careului de la Răchiteni. Lovitura aproape de centrul terenului pentru cei de la Scobin. Din nou linia de offside este la careul de 16.
Răchiteni. Un șut direct spre poartă, care se duce la câțiva metri buni, fără emoții pentru Emil. Se joacă scurt. O angajare în bandă. O preluare cu mâna a celor de la Slobin. Da, din păcate mi-am făcut temele. De joc. Nu, a fost de joc. El a dus cu mână, nu dacă nu. Ca știți că se dă galben la mână? Sau dacă dai un gol cu mâna, și duci, riscul că ăsta arbitru dai gol cu mâna. Îmi bat acum la galben, nu se mai dă. Dar la el a fost. Un șut spre poartă. Iar după aia, după poartă. Ce vreau să să-l potolească pe Tafu? Ăla era Biat, nu? Biat a venit. Posibil, nu știu. Spune. E și venit recent acum, adică a fost plecat o perioadă în afara țării și a revenit acum pentru un joc amical cumva, dar din păcate nu a fost chiar așa amical. Eu îi scriu și eu un raport cum a jurat și îi mai luat ce Da, nu știu dacă îl ajută sau îl încurcă foarte mult, că el nici nu stă mult în țară. Cum? Nu stă prea mult în țară, așa că... A lăsat avantaj, Da, și-a dat și în mână, da. O schimbare cumva tactică, a trecut Dani în fundaș stânga și Octava au mers ca mijlocaș dreapta. joacă fotbal, să știi legionezi. Avem și câțiva susținători, partea cealaltă a terenului. Avem filmare, uite-mi filmare după aia. I-a dat în cap. Hai înapoi! Interceptează Andrei. Da, și cealaltă, ăsta de cap de partea aceea, nu, de 3 ore la Marian. Este Vasile din partea brigăzii sociale. Hai, caz! A pus corpul și a câștigat poziția în fața lui Dani. Lăsați! Degajează excelent Fabi. S-a dezechilibrat, însă nu a fost reclamat niciun fel de fault de către lui Dudicean. Ultimii 5 ani pe la Madrid. Cine de asta, în vară și primara școală. Cere Andrei, cere! O leacă mai tare umăr la umăr cu ei, băieții! Te văd cum se împinge, nu? Alexandru, nu te mai lua după margine, vezi să-ți joc acolo.
Fază în banda stângă, al lui Narcis, degajează cei de la Scobinț și lovitură de aut în favoarea lor. E ok. E ok, e ok. Nu e problemă. Mai și povestesc, să mai aibă și imaginație. Degajare lungă, respinge Marian. Pas la 11! Nu cade! O angajare lungă Bravo, bravo, Ovidiu! pe care o prinde portarul celor de la Scobinț. Hai înapoi! Spre spate! O fază periculoasă în care o de la Răchiteni. Într-un final, mingea este respinsă și o acțiune periculoasă dezvoltată în banda dreaptă. Arbitrul fluieră un fault. Intrată în minutul 41 a primei reprize, după ceasul meu. Momentan, cei de la Răchiteni reușesc să compenseze omul în minus pentru un joc colectiv. Să vedem condiția fizică, cum o să spună cuvântul în a doua repriză. Un gol marcat de cei de la Răchiteni, însă a fost semnalizat în offside. Dă-o pe asta. Ia-o pe asta, ia-o pe asta. În spate acolo! O nouă repunere de la margine pentru cei de la Scobinț. După o acțiune în banda dreaptă. Recuperăm în marginea careului. Se descurcă excelent Narcis. Angajare lungă pentru atacantul de la Răchiteni. Este portabil și reține. Un sprint care solicită destul de multă energie spre finalul primei reprize. El acolo, vezi! Umăr la umăr! Coboară, bă! Dă-i prima ăsta! A plecat, ăla era bun. Ăla era bun, uite. Da, da, eu mă Hai băieții acolo! Bă, treci, bă! O minge de acolo, în partea aia. Băi, dați mingea aia de acolo din spate, dacă e! Bă, cunosc, treci! E bună, e bună. Asta acum a venit, am lovit chiar lui și din unde. Ceva și bun, dar chiar... Nu, mă, gata, dar natural. Degajare lungă. Băi, acum, bravo, bravo! Era bun.
Bun mai mult. Another ball. You give me another ball. Deci nu loviți la bun? Nu loviți? Intrată minutul 45. În prima repriză, să vedem câte minute de prelungire o să fie, arătate de la margine. Scorul stabilit în urma două lovituri de penalti și a unor centrări în care celor de la Răchițean și Sobin este 2-2 în minutul ăsta. Mai este un minut, nu știu câte prelungiri o să ne dea. Bine, așa ar trebui să fie toți delegați, nu... Am zis să vadă că decât capul sus să facă treabă, dar nu mai O lovitură de la colț pentru cei de la Scobinți. Știți cât o arăta prelungiri? Arăta prelungiri? Ne apropiem de finalul primei reprize. Câte zâmburi picturi, în zori. Până în spate, omul! Lovitură de la colț din partea dreaptă. Auzi la Mircescu, ăla Ucești, acolo e Mircescu. Și-au luat ăștia nitori. Hai, coborâți, coborâți! Angajare lungă al lui Andreutu. Și este playerul final pentru prima repriză. Scorul la pauză e 2-2. Dar cât e pauza? 2-2. Da. Da. Hai, băieți, bravo! Ia să mă duc în eu și cu locul pe mine. Ai Mergem la vestiare, da. stop sau ceva, după aia start și dacă vrei reset dacă nu. Deci asta sărăchie. Nu trebuie, e un comentator.
live, da, e personal. Băgare pe la sfârșit, băgat. Nu vrea. De-aia nu-mi dai, îmi dai tu, că ești de-aia bun, da. Eu m-am dat vrut să mă duc, eu am vrut să alerg și am intrat cu unul și alții și cu unul, știu, de tot, Tu dai gol și ăsta nu vor. eu nu am văzut bine, nu am dat în spate, eu știam că nu vin, dar nu știam unde vin. Vreo 2, 3, da. Trebuie dracu în terene. Deci, arbitru. Galben, nicotină, droguri. Bagă spray-ul. Nicotină, spray. Să-ți dai gol. Să băga draci. Să-ți dai gol. Mama te burtica. Burtica, burtica mișcat. E deformat scrisul. E deformat scrisul. Nu-ți cunoaște ca lumea. Dănuț, tu nu intri. Poate pe mine din poartă. Juca bine, da. Mai ales din nou, în partea aia, schimbat cumva și cumva. Mai ok, că... Da, nu, e la căsărare, văd chetul de acolo. Nu corpul ăsta, Haideți la butoane. Antoni. Stai că trebuie să o pornesc, da? N-am eu butoanele la mine. Da, mâna, trebuia galben acolo. Măcar. Nu? Asta e, hai, dă mâna. Tu pornești pe ăla, hai. Da, pornesc eu. Și eu îl pornesc pe ăsta. Pornesc eu. Gata, au învățat. Acum nu mai uit, nu mai uită. Da. I-am explicat-o dacă le treaba. Atent, întoarce, da?
Chiterii, capul sus! Haide, cu atitudine! A plecat din nou cele două repriză. Sunt cu minut înainte, dar nu-i problemă. Lucane, bravo! L-am testat pe telefon. Bravo! Eu vin chiar din Irlanda, am venit cu... Dar am văzut, am spus, ok, bă, nu vrei să faci? Nu, cu bă. Era să fac un știu, și vezi, nu știu ce să am var, tot la pe Auzi, conștiența acolo, zici, portarul bun. Aveți mai, nu este nici în cap. Nu, el, dar portarul, eu știu ce tare, eu zis lui, stai eu din gură cu vostru mâini. Portarul vostru, eu zis la arbitru. Hai o leacă, băieții! Nu lăsa, nu lăsa! În spate cu Andrei și ai plecat. Vezi că vine! Alex! Alex! Alex, nu bate, te-am unit! Ce? Ce-am făcut? El a văzut cu rog. Am tap. Capul! Stai cu minte acolo! Îmi duce chip, că dau în cap. Cu jucător. Dă-nea, dă-nea! Bravo! Gata, oameni! Dani, atent la ult! Atent la ult! Bravo, bă! Nu cade! Dă-nea! Bravo! Așa le chite, bravo! Hai, băieți! Yes, portar, yes! Bravo, bă! Hai, degajează! Du-te! Nu cade, Răzvan! Răzvan! Hai, puternic! Nu schimb, dar nu știu după aia să vor să facă cu schimb. De asta nu știu. Schimb, nu știu să facă după aia cu el. Sus! Sus! Când poți! Așa, bravo! Coboară, coboară! Dezervat mingea Barat. Cercare de angajare pentru Ovidiu. Du-te de aici! Atent! Te porni să nu de schimba scorul. Da, totul în regulă. Bravo. Ce? Scorul din Paudrali, pentru noi trebuie să schimba repede. Sigur, bravo. 2-2, nu? Veniți spate aici! Hai! Să rămânem doi înapoi! Marian, ai zis la om?
vin acolo! Ilaș, coboară Ilaș! Da. Ilaș, coboară! O nouă lovitură de colț. Mai veniți unul înapoi! Minutul 6 din cea de-a doua repriză. Eu în spate! Scorul este în continuare 2-0, 2-2, pardon. Hai, Enrico! Bravo! Haide, Denis, înapoi! Și urcă! Înapoi! Hai, nu lăsați, ia! Un șut în spate foarte reținut de Emil. Haideți, bă, să întoarcem! O intervenție excelentă a lui Octav. Nu lăsa acolo! Ține-i spate, Marian! Denis, de ce nu te duci la intercepție? Hai, că se poate, haide! Hai, băi, scoate studiile, hai un pic! Barat, rămâi mai în spate. Poate pleacă să ăsta, atât. Bun, bun! Hai, Barat, coboară acolo! Coboară, coboară! O minge pe care o reține Emil. O degajare până în care o de 16 a celor de la Scobinți. Hai frumos, acum! Nu s-au Hai, calma, înțeles bravo, bravo, la calma. centrul terenului pentru o minge care ajunge în out. Hai! Bun, bun, bun! Aleargă! Dai bravo! Bun, bun! Andrei! Coboară acolo! Pauz! Bă, Răzvan, lasă figurile, mă! Hai! Se dau lupte la centrul terenului. Interceptăm. Offside! Offside! Angajare lungă pentru cei de la Scobinți, dar semnalizat în afara jocului. Hai, băieți, 3-2, hai! Nu mai poate, Ericu. Da. Da. Bobiță, o văzui? Sau Găbiță, vină o leacă aici până termină eu. Să mă încălzesc o leacă. Să-ți talent. Atenție, băieți, ei, acolo! Lângă el, Octav, unde e omul?
Bravo! Hai, hai! Coboară, Denis! Ce te oprești, mă aleargă! Ia din spate, Denis, nu te opri! Denis, nu te mai opri, că nu să duci la altă Denis! Hai, că poți! Hai înapoi! Bun! Bravo, Denis! Bravo, bravo, băieți, nu lăsa, ușor! Hai aici, închide! Poarta, bă, nu mai intrați în care eu ia! Hai, Andrei, coboară și Oleac acolo! Băi, no, no, no! Băi! Nu a fost acolo nimic, nici nu l-a atins, o alnicat! Te concentrezi, Alex! Acolo, blochează! Bravo! Hai, băieți, hai cu energie, băieți! Hai, Anton. A cerut cineva schimbare? A cerut schimbare? Da, da. Apărător, da, ha. Intră 19, este numărul? 11. 11 este, intră 19. Nu, așteaptă, vă rog, aici. La mijloc. Cel care este poate și pe oriunde, cel care intră pe la mijloc, da? Deci 11 cu 19. Nu cade, băieți! Băi, nu mai da băi din prima iurea! Hai că se poate, bă! Haide, băieți! Dă mingea asta. Hai, Careu! Hai înapoi, hai, Andrei, Oleacă! Hai, tătaie, Oleacă! Hai, faci pentru 2 azi! Hai, trebuie să faci pentru 2! Bravo, bravo! Bravo, Andrei, așa!
tânără, dacă nu fugea, că n-am să fugă. Nu știe Deni! Nu cade, gata! Bravo! Hai, frumos! Bravo! Hai! Careu! Bravo, Antone! Bun! Bun! Ocazie pierdută, bun! Bun! Bun societate! Bravo, Antone! Așa! Bun! Onor, pune mingea jos, bă! Primăm în spate! Bravo, Andrei! Uite în față! Bravo! Hai! El! Hai că se poate încă o dată! Bravo, Emil! Mai urcați băieți acolo, e corner! Hai că intră asta, băieții! Hai că intră! În poartă, bă! Bravo! Bravo! Dai drumul! Dai drumul! Bravo! Bă, stai, oleac, lasă-mă să ies de aici. Hai, dai! Băi, fac cum a dat. Băi, prima liberă! Hai, paracheta! Bravo! Dani e singur, Hai acolo, Andrei, hai! Bravo, bă! 100 de euro, bravo! Hai să mă nervează, frate, ia să legăm și pe mine, te iară. Bravo, ce dai acolo, era așa. Hai, Răsiten, hai, băieții! Sos cu moralul! Hai, Emil, sos! Hai, nimica, dai gol înainte, stop eu! Bravo, băi! Bravo! Se poate, hai, Denis, încă una, vreau să fac campionat! Haideți, băi, haideți! Noi acolo, noi! Nu-i lăsăm, intrăm tare! Hai, băieți, haideți!
Atenți, nu știu băieții! Coboară, coboară, bravo, bravo! Este bine, coboară! Bine, bravo! Haideți, haideți că se poate! Hai, Chiteni, hai, băieții! Toată lumea cu om! Bravo! Nu cade! Nu era! Băi! Barat! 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 Băi, Barat! Încă una ta, alea-i... De când ai filmat mie și n-ai avut gol ca asta? N-ai prins camera? Am prins, da. Aba da, am prins. Așa în fain? Meciuri, da. Nu, da, Chiar gol. unul de la noi. Da, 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 da. da? Da, da. Haideți, face așa și tot! Asta nu scotea niciun portar, n-avea cum. Era eu scotiam. Iar Era stai... Bravo, Dini, bravo, așa, Dini, bravo! Bravo, bravo! Da. Nu, Penalti! Bravo! Hai înapoi, nu lăsa! Strâns spate acolo, Dani! Hai, nu nimic! Haide, haide, hai, băieți, că se poate! Las că eu dat. Ies un pic soarele cât are frigul. Deci nu bate vântul, știi cum? Da, da. Nu zici, am fost frică, de film am vântul să nu bate. Dai drumul, Dani! Bravo, Răzvan! Uite, bă, cu Mihai! Haide să te poate! Haideți, băieți, atenți, coborâți, vă rog! Nu cade! Vezi că vine, Alex! Bravo, bă! Coboară, Cosine! Vezi că vine spate, ai grijă! L-ai speriat. Nu, dar mai mult cu tehnica aia, nu are cum să fugă. Da, aia, lasă-l în mijloc acolo. Lasă-l în mijloc acolo, cu bine. Hai, direțate, băieți, direțate! Mihai, gata, Mihai! Berem, Haideți înapoi, luați-mă oameni! Da, da. Nu cade! Gănea, gănea! Bravo!
Dar nu, da, nu. A făcut testamentul până acum. Amendă, da. Să putea fi dacă vă fie informație, nu? Haideți, Lucane! Să mai jucat asta. Nu mai e. Să la rost, să Nu la rost, dar tot așa nu. Haideți, băieți, haideți, cință! Mai este doamna am întrebat eu, știi? Da. Am numai telefonul ăla. În spate acolo, omul liber! Dani, dai cu portarul dacă nu poți. Lasă, haideți, atenți! Hai, Răzvan, înapoi! Bravo! Nu trece, pus na pe el! Caută acolo! Gata, Cristi, gata, Cristi! Haideți, atenți la oameni! Haideți! Păi da, Mai coboară, Mihai, coboară acolo! hai, Barat! Dă-i iertare! Bate mingea, uite! Gata, Cristi! Hai, nu-i bună! Mai în față, mă! Hai, lasă oameni! Hop, dă mingea! Minge în teren! Gata! Gata, nu-i rum. Du-te, Denis, du-te, Denis! Bravo! Luați la oameni! Bravo! Coborâți, băi! Așteptați-te! Nu a atins-o! A, dar ne apasă! Vezi că tinge! Haideți, Lucane! Bravo, Dani! Răzvan, haide! Bravo, băi! Haideți! Atenți!
Să nu mai dați mingea, mă, făcăi. Hai, dai dramă! Nu mai este. Păi, terminați-o cu mingea, mă, copii, gata. Vei! Dați mingile aici, tot. Asistenta! Vedi! Nu că am compostat, nu mă lăsat. Băieți! Arusul la geapă! Hai, dați-mi ea. Hai cât se poate. Lasă apa, dați. Lasă-mă să fie un bun. Plătește atât. Haideți, băieți, nu trece! Nu trece! Coboară! Haideți! Bravo, stă! Hai! Haideți, nu rânier acolo! Nu știu! Hai, urcă! Arbitre! Du-te, Alex, du-te până la capăt! Du-te! Hai! Dă-ți una, Denis! Hai! Bravo! Bravo, bă, Denis, bă! Bravo! Hai că intră, mai încearcă, bă! Bravo, Denis, bravo! Haideți, băieți! Recuperat! Bun! Hai acolo! Bravo! Tomi, hai! I-a pus mâna în față! Hai! Are avantaj. Dacă veniți la noi să faceți scandal, noi să mergem la voi să facem, măi! Dar cine a început să Dar împingi? nu se face de-asta în teren. Dar cine a început să împingă întreb? Păi da, Una e verbal, una e să împingi. păi da. Păi Asta da, zic. haideți să fim serioși. Hai să ne luăm la bătaie, nu? Păi cine a împins? Am întrebat încă o dată. Dacă de bătaie știe? Cine a Gata, împins gata, prima dată? Gata! Știe? Mai I-a scos lui, da. Posier. Da, este 9, intră 7, tricou ușor. Atent! Da, 17 intră, este 9. Da. Haideți, băieți, haideți! Da. Haideți, haideți! Gata, băieți! Statul ăsta am ieșit și scor, uite, dacă nu mai pot. Asta și le place fotbalul. Nu vine spectacolul, trebuie să-l
Dă-o înapoi, dă-o înapoi. Denis, mai merge, nu? Hai să merge, hai să merge. Chinuiam să mă aud la ceasul, eu am ceas mare. Mă uitam la mâini. Denis, dacă mai prins, ține-o la Discord, dacă nu, nu. Dați-ne tare, tare! Bravo! Hai, leacă, băieți, Fabian, hai, leacă! Hai ca o I32, vei! Hai ca o I32, vei! Hai pe ei, o leacă! Hai, Luci, acolo, presează! Presează acolo! Hai, bravo! Hai! Nu cade! Hai, băieții, hai, leacă! Capul sus, băieți, haideți cu atitudine! Hai că mai intră unul! Bravo, haideți! Hai că intră la ei, hai! Bravo, Luci, hai! Ajută acolo! Bravo! Hai, băi! Bravo, Fabian! Nu lăsăm să suteze! Haideți! Ce-i cu voi? Bravo, băieții, bravo, rechiterii! V-ați muiat? Haideți, băi! Bun, bun! Hai, alerg acolo, Luci, nu sta! Ține în spate omul aici! Hai, băieții, hai! Hai, lasă așa! Hai! Hai că se poate! Hai, rechitenii, hai, sus, sus! Avem. Hai că mai dăm unul! Hai cu atitudine! Hai, atenți, haideți! Haideți! Marian, ții omul acolo! În spate, Marian, hai grijă! Pe mari, mai mare ca tine! Bravo, Marian! Hai, Luci, acolo, presează! Bravo! Hai sus! Sus! Bravo! Joacă în față, bravo! Haideți! Nu cade! Hai acum, băieții, Barat merge în față! Hai, leacă! Acum e momentul nostru! Oamenii în piept! Nu pleacă fără voi! Oamenii în piept! Oamenii în piept! Unde v-ați zis de acolo? Zici să dai Bagă în plasă! Bagă în plasă! Oamenii în piept! Mare glas!
Bagă în place! Bravo! La mica, dă-o la centrală, în direct. Numai la sus, mă. Frumos! Bravo! Atât! Hai, tot! Bravo, Luci! Hai, Luci, acolo! Vreo 2-3 minute. Nu cred, da? Dar așa sunt minoritatea de știu ori le dă vorbă. Bagă plasă! Era de mult cu panionul, sta la poartă. Chiar serios? Așa zice arbitru. Era de mult, era de mult ăsta, era cu panionul de mult, da. Hai, băieții, hai, hai! Bravo! Când o șuta la poartă, ăla era în offside și faia că nu a interzis. Două goluri de offside, nu? Două goluri, mai dat. Hai, Rachitere! Veniți spate acolo! Ăsta, dacă nu, să știi că voi câștigați la alții. Nu mai... Mai dat una acolo vreau să nu intre la... Da, deloc nu mai dați. Nu, mai dat. Acolo juca vara, a jucat din soară. Da? Acum a plecat, acum a venit. Haide, Mihai, că intră asta! Bravo acolo! Nu lăsa, nu lăsa! Bravo, Emil! Înapoi! Nu l-ai lăsat în poartă? Hai, aleargă, aleargă! Bravo, hai băieții, bravo! Haideți! Lucane! Atât, hai, hai, aleargă! Stoie! Hai, aleargă pe ei, hai, aleargă pe ei! Hai, Luci, acolo! La care nu reușesc loc din mine Alex! Alex! Băi, par! Schimbare! Ilat! Ilat! Cu un short aici, aici ai schimbare. Cu un short. Ce număr? Ilat! Intră 16, iese 9 sau 5. Bagă bă tricou în pantaloni! În short. Dă-i roșu! Alex! Ascultă de arbitru. El poate intra, da? Denis nu mai poate. Nu, mai repede adică. Hai, hai, să-i dă roșu dacă nu. Hai, Paul, îmi alegi mult dat acolo. Nu-ți lasă nici. Eu fi rost acasă. Patru. Patru? Haideți! Are mănuși, nu are. Paul, alegi tata, a intrat proaspăt. Bravo! Hai la cine că! Bravo! Haideți! Schimbare, domnul arbitru! Alex! Da, chiar așa să simți aici.
Schimbare. Asta e ultima parcă, nu? Nu mai avem una. Da, mai avem una, am uitat acum. Am avut Intră 15 de 7. Mai avem una, nu? Da, da, Hai, da, răchitenii! Hai pe ei, o leacă, mai avem 3 minute! Haide, Florin, cu energie, Florin! Bravo, deci, bravo, hai! Hai, Luci, rupi plasa! Gata, Florin, am început! Haideți! Hai, ia la loc, Florin, ia la loc, coboară! Descă bine! Bravo, Dani! Gata, asta e și eu, nu mai dă eu. Haide, haide, Săpol! Haide, hai, Săpol! Asta e periculoasă. E omul în spate, acolo! Bravo, Dani, bravo! Bravo! Hai că poți! Nu mai este mult! Nu-i bravo, e bine! N-ai ce să-i faci, bravo! Haideți, atenți! Haideți, haideți, coborâți! Coborâți, băieții! Haideți! Dar tu ce faci? Ai mâncarea în asta? Haideți, atenți! Forți! Ai tras să te iei de acolo? Ei, așa e la început, de soleacă. Hai, Marian, hai pe el, bravo! Hai! Hai! Bine! Dați tare acolo! De sus acolo e deschis, este inundat, să te dai drum la ei. Haideți, haideți, atenți, coborâți! Haide, Florin, dă-i din prima, neamul lăsat! Nu contează, dacă nu vă erați, nu prinde! Da, mă aștept? Ah, bun, dar nu mai mergi la front? Dă-i nea! Bravo! Gata, Alex! Cum ții! Hai, dați tare, bravo! Nu-i scăpăm! Gata, Paul, gata! Haide, coboară! Haide! Nu lăsați! Vei tare! Bravo! Bravo! Gata, răchitenii, bravo, băieți, raste bine! Mai vezi un ochi bun! Nu pot să-l tăi să-l drum aia! Nu pot să-l mai, nu? Da, da! Nu e la!